Astăzi este luni de miracole, de izbândă, de o nouă zori în viața ta. Ridică-te! Simți greutatea acestei zile de luni, povara așteptărilor, ecoul luptelor care încă nu s-au potolit în sufletul tău? Astăzi nu este doar o altă zi. Astăzi vei experimenta o izbândă, o deschidere care transcende timpul și spațiul, o intervenție divină care îți va redefini săptămâna, istoria, însăși existența ta. Pregătește-te să fii martor la miracole, să fii scăldat în binecuvântări și să intri printr-un portal de prosperitate absolută care te așteaptă de la întemeierea lumii. Nu-ți abate privirea, nu lăsa îndoiala să te tragă în jos. Continuă până la capăt, căci ceea ce este pe cale să se întâmple este pentru tine. Ai purtat cătușe invizibile, nu-i așa? Lanțuri forjate în frustrările trecutului, legături care se strâng la fiecare vis amânat, la fiecare cuvânt nerostit, la fiecare pas ezitant. Simți ușa oportunității zăvorâtă înaintea ochilor tăi, zidul de netrecut care se ridică între tine și cele mai profunde dorințe ale tale. Poate este angoasa datoriilor care sufocă, umbra bolii care insistă să se cuibărească, povara singurătății care încearcă să-ți amuțească propria voce. Sau cine știe, întunericul interior, ceața necredinței care întunecă vederea, durerea rănilor deschise pe care timpul nu a reușit să le vindece. Sunt uși care s-au închis în mintea ta, în inima ta, pecetluindu-te într-o temniță de limitări și deznădejde. Strigi după un răgaz, după o nouă suflare, după o lumină care să rupă această cortină densă de întuneric ce pare să-ți învăluie fiecare aspect al călătoriei tale, închizându-ți potențialul. Urechile-ți sunt surde la șoaptele promisiunii divine, ochii orbi la vastitatea posibilităților nelimitate pe care Creatorul le-a desenat pentru tine. E timpul să te eliberezi, e timpul să vezi, e timpul să auzi. Efata, efata, efata. Fie ca fiecare lanț care te ține să se desprindă acum, fie ca fiecare ușă încuiată să se deschidă larg înaintea măreției numelui care este mai presus de orice nume. Efata, deschide-te minte. Efata, deschide-te inimă. Efata, deschide-te cale. O, Doamne, puternic și glorios, simte acum tremurul care străbate universul, răspunsul ceresc la strigătul tău. Vizualizează lumina divină, o rază incandescentă care coboară de pe tronul gloriei, pătrunzând cele mai dense umbre care te învăluiau. Ca un fulger care despică cerul nopții, această lumină rupe vălul întunericului, risipind ceața îndoielii, arzând legăturile sărăciei. Lanțurile, înainte invizibile, acum se materializează înaintea ochilor tăi și se sfărâmă în mii de bucăți, căzând la pământ cu zgomotul asurzitor al trecutului care se rupe definitiv. Ascultă pocnetul triumfător al încuietorilor care se deschid, scârțâitul glorios al ușilor care se rotesc pe balamalele lor ruginite, revelând peisaje de abundență inepuizabilă și orizonturi de oportunitate fără sfârșit pe care nu ai îndrăznit niciodată să le visezi. Este mâna celui preanalt acționând, suflarea Duhului Sfânt desființând orice barieră, orice fortăreață de mizerie și limitare. Fiecare fibră a ființei tale este invadată de o energie reînnoitoare, o forță de neclintit care te ridică deasupra oricărei adversități. Nu mai ești singur în luptă. Armata cerească mărșăluiește cu tine, deschizând căi unde înainte era doar deșert. Rănile trecutului sunt cauterizate de focul iubirii divine și în locul lor încolțește vindecarea, plinătatea, integritatea. Ochii tăi, înainte încețoșați de durere, acum văd cu claritate viziunea pe care Tatăl o are pentru viața ta. Urechile tale, înainte surde la vocea speranței, acum captează melodia promisiunii care se împlinește. Așa cum este scris în Isaia 60, 1. Scoală-te, luminează-te, căci lumina ta vine și slava Domnului răsare peste tine. Aceasta este aurora ta,
nașterea unui nou timp, unde fiecare pas este ghidat de miracole, fiecare suspin este umplut de binecuvântări și fiecare inițiativă este încununată cu prosperitate absolută. Efata, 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 fie ca abundența să curgă, fie ca sănătatea să se manifeste, fie ca pacea să se reverse. Efata, deschide-te destin. Efata, deschide-te viață. Efata, deschide-te glorie. Acum că ușile sunt deschise și lanțurile rupte, ce vei face cu această libertate nou cucerită? Eliberarea nu este un scop în sine, ci invitația la o călătorie de credință activă și o poziționare de viață transformată. E timpul să te predai complet fluxului divin, să te încrezi fără rezerve în puterea care te-a salvat din adâncuri. Nu te întoarce la vechile tipare, nu te lega din nou de umbrele care au fost risipite. Ridică-te în autoritate, îmbrăcat în gloria pe care ți-a acordat-o Domnul. Proclamă cu voce tare binecuvântările care sunt deja ale tale, prosperitatea care deja se manifestă, miracolele care deja se desfășoară. Simte curajul inundându-ți ființa, îndrăzneala celui care știe că imposibilul a devenit real. Acesta nu este un moment de pasivitate, ci de acțiune deliberată, de a semăna cu credință și a culege cu recunoștință. Fiecare respirație a ta trebuie să fie un imn de laudă, fiecare pas un dans al victoriei. Sămânța transformării a fost plantată în acest exact moment și ea va germina în viața ta, producând roade de bucurie, pace și plinătate. Nu mai este loc pentru îndoială, pentru frică, pentru micime. Ai fost chemat la măreție, la manifestarea puterii lui Dumnezeu în fiecare domeniu al existenței tale. Predă-te acestei adevăruri de neclintit. Permite ca cuvântul Efata să rezoneze în fiecare celulă a corpului tău, în fiecare gând, în fiecare emoție, deschizând noi portaluri de posibilități și revelații divine. Este o alegere, o decizie conștientă de a trăi de acum înainte, sub egida harului și a proviziei nelimitate a celui preanalt. Ne ridicăm împreună în această certitudine de neclintit, în această credință care mută munți și deschide mări. Ne rugăm în unison ca acest nou timp să fie punctul de cotitură al unei schimbări ireversibile, unde prezența lui Dumnezeu să fie busola ta și forța ta inepuizabilă. Profunzimea a ceea ce înseamnă Efata transcende simpla pronunțare a unui cuvânt. Este un decret ceresc, o cheie divină înmânată în mâinile lui Iisus Hristos, așa cum este relatat în Marcu, capitolul 7, versetele 31 la 35. În acea pasaj, Iisus găsește un om surd și cu dificultăți de vorbire. Îl ia deoparte, departe de mulțime, și cu o atingere și un cuvânt, Efata, care înseamnă deschide-te, urechile omului se deschid și limba lui se dezleagă. Acesta nu a fost doar un miracol fizic, a fost o demonstrație a puterii lui Dumnezeu de a rupe bariere care păreau de netrecut, pentru a restaura ceea ce era pierdut și pentru a elibera potențialul divin care era închis. Surditatea și mutenia acelui om reprezentau pentru mulți dintre noi astăzi surditatea spirituală care ne împiedică să auzim vocea lui Dumnezeu, mutenia care ne împiedică să proclamăm adevărul său și promisiunile sale. De câte ori ne simțim surzi la șoaptele Duhului Sfânt, orbi la oportunitățile pe care Dumnezeu le pune înaintea noastră, incapabili să exprimăm credința care arde în inimile noastre. Acesta este contextul istoric și spiritual care ne propulsează. Efata lui Iisus nu a fost un eveniment izolat, ci un prototip, un model a ceea ce El continuă să facă în viețile noastre. Acel om era prins într-o lume de tăcere și neînțelegere, la fel cum mulți dintre noi suntem prinși în cicluri de sărăcie, boală și descurajare. Dar cuvântul Efata a rupt acest ciclu. Nu doar că i-a deschis urechile, ci i-a deschis lumea. Nu doar că i-a dezlegat limba, ci i-a eliberat vocea. Și este același cuvânt, cu aceeași putere, care este eliberat asupra ta în această zi de luni. Să aprofundăm implicațiile profetice ale lui Efata pentru zilele noastre. Trăim într-un timp de incertitudini, unde știrile zilnice ne bombardează cu frică și anxietate.
Ușile par să se închidă, oportunitățile scad și senzația că viitorul este incert ne poate paraliza. Dar mesajul lui Efata este un contrapunct profetic la această realitate. Este o declarație că, chiar și în mijlocul haosului, Dumnezeu deschide căi. El dezleagă nodurile pe care economia le-a legat, bolile pe care știința nu le poate vindeca, conflictele pe care diplomația nu le poate rezolva. Gândește-te la viața ta financiară. Ai simțit povara datoriilor, lipsa care pare să nu se termine niciodată? În Deuteronomul 28:12, cuvântul lui Dumnezeu ne spune: Domnul îți va deschide vistieria sa cea bună, cerul, ca să dea ploaie țării tale la timpul ei și să binecuvânteze toată lucrarea mâinilor tale. Tu vei împrumuta multe neamuri, dar tu nu vei lua cu împrumut. Efata pentru finanțele tale înseamnă că vistieria cerului se deschide asupra ta. Înseamnă că ușile prosperității care erau închise de ani de zile, prin cicluri de proastă gestionare, prin moșteniri de sărăcie, se deschid larg acum. Domnul deschide calea pentru ca munca mâinilor tale să fie binecuvântată, pentru ca ideile tale să prospere, pentru ca investițiile să se înmulțească. Nu este doar despre a avea suficient, ci despre a prisosi, despre a deveni un canal de binecuvântări pentru alții. Maleahi 3:10 ne provoacă să aducem zeciuielile la casa vistieriei pentru ca să fie hrană în casa sa. Și atunci El va deschide ferestrele cerului și va turna binecuvântări fără măsură. Efata este răspunsul la această promisiune, manifestarea acestei deschideri. Efata pentru sănătatea ta. Câți dintre noi poartă boli cronice, dureri care par să nu aibă sfârșit, diagnostice care fură pacea? Isaia 53:5 declară: Dar El a fost străpuns pentru fără de legile noastre, zdrobit pentru nelegiuirile noastre. Pedeapsa care ne aduce pacea a căzut peste El și prin rănile Lui suntem vindecați. Efata este cuvântul care activează această vindecare în corpul tău. Este energia divină care îți străbate venele, restaurând fiecare celulă, fiecare organ. Nu contează numele bolii, nu contează de cât timp te-a afectat. La fel cum urechile surdului s-au deschis instantaneu, vindecarea se poate manifesta în tine acum. Psalmul 103:3 ne amintește că El este Cel ce ne iartă toate fără de legile și ne vindecă toate bolile. Efata este comanda ca această vindecare să se manifeste, ca integritatea fizică să fie restaurată, ca vitalitatea să revină. Efata pentru relațiile tale. Ai înfruntat rupturi, singurătate, neînțelegeri care par de netrecut? În 1 Corinteni 13, Pavel descrie dragostea care suferă totul, crede totul, nădăjduiește totul, rabdă totul. Efata în relații este deschiderea spre comunicare, spre iertare, spre restaurare. Este ruperea barierelor de mândrie, resentiment și amărăciune care împiedică adevărata conexiune. Coloseni 3:13 ne îndeamnă să ne suportăm unii pe alții și să ne iertăm unii pe alții, dacă cineva are vreo plângere împotriva altuia. Așa cum Hristos v-a iertat, așa să faceți și voi. Efata este deschiderea inimii tale pentru a ierta și pentru a fi iertat, pentru a reconstrui punți unde înainte erau abisuri, pentru a experimenta plinătatea iubirii și a comuniunii. Este ruperea ciclurilor de certuri și neînțelegeri, pentru ca pacea lui Hristos să domnească în casele voastre și în prieteniile voastre. Efata pentru emoțiile tale. Anxietatea, depresia, frica, tristețea profundă pot fi cătușe invizibile care închid sufletul. Filipeni 4:6-7 ne sfătuiește: Nu vă îngrijorați de nimic, ci în orice lucru, prin rugăciune și cerere, cu mulțumiri, aduceți cererile voastre la cunoștința lui Dumnezeu. Și pacea lui Dumnezeu, care întrece orice înțelegere, vă va păzi inimile și gândurile în Hristos Iisus. Efata este cuvântul care îți eliberează mintea de furtună, care calmează furtunile emoționale, care risipește norii tristeții.
Este deschiderea spre pacea care întrece orice înțelegere, spre bucuria care nu depinde de circumstanțe. Psalmul 23:1-2 ne asigură: Domnul este păstorul meu, nu voi duce lipsă de nimic. El mă paște în pășuni verzi, mă duce la ape de odihnă. Efata este invitația ta de a te odihni în aceste pășuni, de a bea din aceste ape, de a găsi odihnă pentru sufletul tău. Efata pentru viața ta spirituală. Tânjești după o conexiune mai profundă cu Dumnezeu, după revelații, după o credință care mută munți. Efeseni 1:17-18 ne spune că apostolul se roagă ca Dumnezeul Domnului nostru Iisus Hristos, Tatăl Slavei, să vă dea un duh de înțelepciune și de descoperire în cunoașterea Lui și să vă lumineze ochii inimii, ca să știți care este nădejdea chemării voastre și care este bogăția slavei moștenirii Lui în sfinți. Efata este deschiderea înțelegerii tale spirituale, îndepărtarea vălului care îți împiedică vederea slavei lui Dumnezeu. Este sensibilitatea de a auzi vocea Duhului Sfânt, de a discerne planurile sale, de a primi înțelepciunea care vine de sus. Ioan 10:10 afirmă: Eu am venit ca ele să aibă viață și să o aibă din belșug. Efata este cheia pentru a accesa această viață abundentă, pentru a te scufunda în profunzimile cunoașterii lui Dumnezeu, pentru a experimenta o intimitate care transformă fiecare aspect al ființei tale. Aplicațiile practice ale acestui mesaj sunt vaste și puternice. În primul rând, rugăciunea de credință. Nu este o rugăciune de implorare disperată, ci de declarație încrezătoare. Când te rogi, nu doar cere, ci decretează. Spune: Efata, finanțele mele se deschid. Efata, sănătatea mea este restaurată. Efata, relațiile mele sunt vindecate. Folosește cuvântul ca o cheie care descuie uși. În al doilea rând, acțiunea aliniată cu credința. Credința fără fapte este moartă, așa cum ne învață Iacov 2:17. Dacă declari Efata asupra finanțelor tale, ia pași practici de înțelepciune financiară, caută noi oportunități, lucrează cu sârguință. Dacă declari Efata asupra sănătății tale, ai grijă de corpul tău, caută tratamentul adecvat, dar încrede-te că vindecarea divină operează. În al treilea rând, recunoștința. Recunoștința este solul fertil unde înfloresc miracolele. Mulțumește anticipat pentru ușile care deja s-au deschis, pentru binecuvântările care sunt deja pe drum. Filipeni 4:6 ne amintește să ne prezentăm cererile cu mulțumiri. În al patrulea rând, perseverența. Credința nu este un eveniment unic, ci o călătorie continuă. Vor fi momente când vechile umbre vor încerca să se întoarcă, când îndoiala va încerca să se infiltreze. Dar tu, îmbrăcat în autoritatea lui Efata, trebuie să reziști. Amintește-ți de Efeseni 6:13, de aceea luați toată armura lui Dumnezeu ca să puteți rezista în ziua cea rea și, după ce veți fi făcut totul, să rămâneți în picioare. Rămâi ferm în declarația ta, în credința ta, în așteptarea ta. În al cincilea rând, împărtășirea. Binecuvântarea pe care o primești nu este doar pentru tine. La fel cum omul surd și mut a fost vindecat și a putut mărturisi, și tu ești chemat să fii un canal de binecuvântări. Împărtășește-ți povestea, inspiră-i pe alții, fii lumina care rupe întunericul în viața cuiva. Romani 10:10 spune: căci cu inima se crede spre neprihănire, iar cu gura se face mărturisire spre mântuire. Mărturisește-ți victoria, proclamă ce a făcut și ce va face Dumnezeu. Menținerea minții Efata este crucială. Este o stare de spirit, o atitudine de credință care refuză să accepte limitări. Este înțelegerea că Dumnezeu este nelimitat și că, prin urmare, potențialul tău în El este, de asemenea, nelimitat. Nu permite ca vocea lumii, vocea sărăciei, vocea bolii, vocea descurajării să fie mai puternică decât vocea promisiunii divine. De fiecare dată când îndoiala îți bate la ușă, declară: Efata, mintea mea este deschisă adevărului lui Dumnezeu. De fiecare dată când frica încearcă să te paralizeze, spune: Efata,
Inima mea este deschisă curajului divin. Acesta este un moment profetic, un ciclu de stagnare este rupt. Tranșeele invizibile care îți închideau sufletul se destramă. Ușile cerului se deschid într-un mod pe care nu l-ai mai văzut niciodată. Nu este o promisiune goală, este un decret care se împlinește înaintea ochilor tăi. Simte energia care curge prin tine, certitudinea de neclintit că Dumnezeul imposibilului acționează în favoarea ta. Ceea ce părea imposibil ieri, astăzi devine noua ta realitate. Ceea ce era un vis îndepărtat, acum este la îndemâna ta. Cuvântul Efata nu este magic în sine, dar este cuvântul pe care Iisus l-a folosit, încărcat cu autoritatea Fiului lui Dumnezeu. Este un ecou al puterii creatoare care a spus să fie lumină și lumina a existat. Este aceeași autoritate care a liniștit furtuna, care a înmulțit pâinile și peștii, care a înviat morții. Această autoritate este disponibilă pentru tine acum. Nu există munte care să nu poată fi mutat, nu există vale care să nu poată fi umplută, nu există deșert care să nu poată înflori. Gândește-te la marii bărbați și femei ai credinței care au îndrăznit să creadă în imposibil. Avram, care a crezut împotriva oricărei speranțe că va fi tatăl multor națiuni. Moise, care a văzut Marea Roșie deschizându-se. Iosua, care a văzut zidurile Ierihonului căzând. Petru, care a umblat pe ape. Ei nu aveau mai multă credință decât ai tu potențialul să ai. Ei doar au spus Efata circumstanțelor lor și Dumnezeu le-a onorat credința. Efata, Efata, Efata. Am ajuns la punctul crucial. Decizia îți aparține. Vei îmbrățișa acest adevăr? Vei permite ca acest cuvânt să rezoneze în fiecare fibră a ființei tale, transformându-ți destinul? Sau te vei întoarce la vechiul mod de a gândi, la vechile lanțuri, la ușile care deja au fost deschise? Alegerea este clară. Libertatea a fost proclamată. Prosperitatea te așteaptă. Miracolele se manifestă. Noi, ca și corp de credință, suntem împreună în această călătorie. Nu suntem singuri. Unirea vocilor noastre, forța credinței noastre colective, amplifică puterea lui Efata. Când unul dintre noi se ridică, toți ne ridicăm. Când o ușă se deschide pentru unul, speranța se aprinde pentru mulți. Aceasta este săptămâna cotiturii tale. Aceasta este săptămâna în care invizibilul devine vizibil, inaudibilul devine audibil, intangibilul devine tangibil. Ești pregătit să primești? Ești pregătit să manifesti? Ești pregătit să fii liber? Acum ridică-ți vocea și proclamă cu toată puterea spiritului tău. Efata, mintea mea se deschide spre cer. Efata, inima mea debordează de credință. Efata, viața mea este un hambar de miracole, binecuvântări și prosperitate absolută. Efata, eu primesc. Efata, eu manifest. Efata, eu sunt liber. Fie ca aceasta să fie sămânța transformării care va germina în viața ta. Fie ca aceasta să fie declarația ta de victorie pentru această săptămână și pentru toate zilele care vor veni. Comentează Efata chiar acum pentru a sigila acest cuvânt în inima ta și a-ți declara credința. Împărtășește acest mesaj cu cineva care are nevoie să audă acest cuvânt de izbândă și speranță. Apreciază acest videoclip pentru ca mai mulți oameni să fie atinși de acest decret profetic. Angajamentul tău este un act de credință care multiplică binecuvântarea. Nu rata oportunitatea de a face parte din această mișcare de deschidere și manifestare. Domnul să te binecuvânteze și să te păzească. Să facă Domnul să lumineze fața sa peste tine și să aibă milă de tine. Să-și ridice Domnul fața peste tine și să-ți dea pacea. În numele lui Iisus, Efata. Amin. Efata. Amin. Dar acum, ce se întâmplă după ce ușile se deschid și lanțurile cad? Eliberarea nu este punctul final, este doar începutul unei călătorii și mai glorioase. Astăzi vom pătrunde în ceea ce înseamnă a trăi în realitatea lui Efata,
cum să susții această deschidere și cum să mergi în plinătatea binecuvântărilor pe care Domnul le-a eliberat deja asupra ta. Ai declarat Efata și universul a răspuns. Ai simțit tremurul, lumina, ruperea legăturilor. Această experiență nu a fost o sclipire trecătoare, ci fundamentul pentru un nou mod de a exista. Mulți primesc binecuvântarea, dar puțini știu cum să o mențină, cum să o cultive, pentru ca ea să înflorească în toate domeniile vieții. Este ca și cum ai primi cheia unei comori, dar nu știi cum să o administrezi. Tatăl nu vrea ca tu doar să vizitezi țara promisă. El vrea ca tu să trăiești în ea, să o cultivi, să-i culegi roadele zilnic. E timpul să consolidezi izbânda, să transformi experiența momentană într-un stil de viață de prosperitate continuă. Prima cheie pentru a trăi în realitatea lui Efata este menținerea minții și a inimii tale. Dușmanul sufletului tău și chiar vocile trecutului vor încerca să semene îndoiala, vor încerca să închidă ușile care au fost deschise. Dar tu ai o nouă identitate în Hristos Iisus. Amintește-ți de Filipeni 4:8. Încolo, fraților, tot ce este adevărat, tot ce este vrednic de cinste, tot ce este drept, tot ce este curat, tot ce este vrednic de iubit, tot ce este vrednic de laudă, orice virtute și orice lucru demn de laudă, la acestea să vă gândiți. Mintea ta trebuie să fie un sanctuar pentru promisiunile lui Dumnezeu, nu un câmp de luptă pentru minciunile diavolului. Declară Efata asupra gândurilor tale, asupra emoțiilor tale. Nu permite ca anxietatea sau frica să-și găsească locuință. Duhul Sfânt este în tine și El este garanția victoriei tale. Efata a deschis calea, dar tu trebuie să mergi pe ea. Credința este dinamică, nu statică. Dacă ușa prosperității s-a deschis, începe să semeni cu înțelepciune, să gestionezi cu recunoștință, să cauți noi oportunități. Dacă sănătatea a fost restaurată, ai grijă de corpul tău ca de un templu al Duhului Sfânt. Hrănește-te bine, fă exerciții fizice. Dacă relațiile au fost vindecate, investește timp, iartă continuu, iubește fără rezerve. Iacov ne învață că credința fără fapte este moartă. Acțiunea ta este răspunsul vizibil la intervenția divină. Fiecare pas pe care îl faci spre destinul tău glorios este o manifestare a cuvântului Efata în viața ta. Nu te mulțumi doar să vezi ușa deschisă, traversează-o cu îndrăzneală și convingere. Recunoștința este combustibilul care menține ușile deschise. Când mulțumești, recunoști mâna celui prea înalt în viața ta, iar aceasta eliberează și mai multe binecuvântări. Nu aștepta să vezi miracolul complet pentru a mulțumi. Mulțumește pentru izbânda care deja s-a întâmplat, pentru sămânța care a fost plantată și proclamă. Cuvântul lui Dumnezeu spune în Romani 10:10 că prin gură se face mărturisire spre mântuire. Mărturisește-ți victoria, declară-ți sănătatea, prosperitatea, pacea. Ceea ce vorbește are putere. Folosește-ți vocea pentru a solidifica lucrarea lui Dumnezeu în tine. Proclamă: Efata, sunt prosper, Efata, sunt sănătos, Efata, sunt iubit. Nu ești singur în această călătorie. Forța comunității este un amplificator al puterii lui Efata. Împărtășește-ți povestea, inspiră-i pe alții. Când mărturisești ce a făcut Dumnezeu în viața ta, nu doar că îți întărești propria credință, dar aprinzi flacăra speranței în inima cuiva care este încă prins. Armata cerească mărșăluiește cu tine, dar și familia ta spirituală. Caută o comunitate de credință unde poți fi hrănit, încurajat și provocat să mergi mai departe. Unirea vocilor noastre, forța credinței noastre colective, amplifică puterea lui Efata. Amintește-ți, când o ușă se deschide pentru unul, speranța se aprinde pentru mulți. Este important să înțelegi că, chiar și cu ușile deschise, călătoria va avea provocările ei. Dușmanul nu renunță ușor. Dar acum nu înfrunți aceste provocări cu vechile lanțuri. Le înfrunți cu autoritatea lui Efata. Când îndoiala apare, declară Efata.
Când lipsa încearcă să te sperie, declară Efata. Când boala încearcă să revină, declară Efata. Domnul Iisus Hristos a învins deja pentru tine. Rămâi ferm în adevărul că ești liber, că ești binecuvântat, că ești un hambar de miracole. Perseverența este dovada credinței tale. Călătoria Efata este o viață de deschidere și revelație constantă. Este alegerea zilnică de a merge în libertatea și plinătatea pe care Creatorul le-a desenat pentru tine. Nu este un eveniment, ci un proces continuu de manifestare a gloriei lui Dumnezeu în viața ta. Mențineți mintea și inima deschise, acționează cu credință, fii recunoscător, împărtășește-ți victoria și perseverează. Domnul este busola ta și forța ta inepuizabilă. Dacă acest mesaj a rezonat în spiritul tău, dacă simți chemarea de a trăi pe deplin în această nouă realitate a lui Efata, te invit să faci următorul pas. Abonează-te la canalul nostru chiar acum pentru a nu pierde niciunul dintre următoarele noastre mesaje de izbândă și transformare. Activează clopoțelul de notificări pentru a fi anunțat ori de câte ori este lansat un nou videoclip. Și dacă dorești să aprofundezi și mai mult, alătură-te comunității noastre exclusive Călătoria Efata, link în descriere, pentru acces la studii aprofundate, sesiuni de rugăciune live și un mediu de sprijin reciproc. Călătoria ta de prosperitate absolută continuă, primește și manifestă Efata.